Bună ziua, stimați jurnaliști! Mă numesc Ghenadie Tamagoci, sunt șeful Centrului de Robotică a Moldovei și astăzi vreau să vă prezint ultima inovație, Organic Artificială Inteligență Europeană, prescurtat OAIE. Este ultimul cuvânt pe piața virtuală. OAIE este mult mai deșteaptă ca aplicația Siri, Alisa și Gimbal. Dar ce să vorbim mult? Dați întrebări la OAIE și ea vă va răspunde. Ziarul de ultimă generație, Ziarul. Spuneți-mi, vă rog, cum ne putem adresa la ea? Da, scuzați-mă. Deci vă adresați FAOAIE. Și vrei? FAOAIE. Cât a costat crearea unei astfel de mașini complexe? Îți răspund, tu niciodată nu vei avea așa bani, măgărițo. Mă scuzați, ea răspunde foarte vulgar. Ce vreți? OAIE. Vă explic eu. Programul a fost scris de noi. Baza am câștigat-o de la un magazin de electrocasnice iPhone. Cel mai scump a fost înregistrarea vocii de Madonna. Rețeaua de socializare câte un gram. FAOAIE. Și te interesează? Este adevărat că la nivel de inteligență tu o depășești pe Siri? Îți răspund, la nivel de inteligență o depășesc nu doar pe Siri, dar și pe măta. Pentru că în locul ei eu nu nășteam așa un idiot. Dați să explicăm. Într-adevăr, OAIE o depășește pe Siri la inteligență. Compania Apple chiar ne-a rugat să scriem un program prin care Siri, dacă nu găsește un răspuns la o întrebare, să o întrebe pe OAIE. Dar nu ne reușește să creăm acest program. De fiecare dată, OAIE o aduce pe Siri la lacrimi. Dacă-i proastă de rage, Postul de televiziune pentru cei mici Liliput. FAOAIE. grăiește odată. Tu încă n-ai răspuns la nici o întrebare. Tu doar răspunzi nepoliticos. Tu, normal, poți să răspunzi? Îți răspund pot. Bun, atunci spune-ne cum e vremea la Paris. Îți răspund pot, dar nu vreau. Vremea în Paris e la fel ca la orice femeie între picioare. Când te vede pe tine, uscată și fără nicio precipitație, ești un grețos. Știți, asta e cea mai mare problemă a ei. Ea într-atât de mult s-a informat că a devenit atât de mândră și inteligentă că răspunde doar la întrebările care îi sunt pe plac. La celelalte răspunde nepoliticos sau chiar vulgar. Ziarul Canal 3. Am o întrebare foarte interesantă. FAOAIE. Hai, ni-o odată. Cine a furat miliardul? Îți răspund, a fost furat de Plaho, Ilșor, Fila, Șori, Fila. Flat. Uai, debilule! Ce pui așa întrebare grea? Acolo a fost o schemă foarte complicată. Ei blocat sistemul la OAIE. Te-ai căcat în 4 ani de lucru, boule, și ești. Gata, conferința s-a încheiat. Mă duc să mă bag în OAIE.